Bine v-am regăsit la un nou material Airsoft 6. Astăzi mi-am propus să vă prezint o replică oferită de Ares, este vorba de seria OctArms 016 FCS. Vă invit să rămâneți alături de mine în continuare să vedem despre ce este vorba în acest caz. Și vă rămân dator dacă îmi spuneți cum se pronunță Amoeba. Amoeba? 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 Această jucărie oferită de Ares este din categoria mainstream. Are și componente din plastic și componente din metal, o instalație electrică extraordinar de bine pusă la punct, o parte mecanică destul de bună și niște performanțe care chiar lasă lumea impresionată. În partea din față găsim un flash hider de tip Hammerhead cu desfiletare pe sens invers. Frontul este din tablă și este prevăzut cu sisteme de tip key mode, stânga, dreapta și partea de jos. Partea de sus e dita mașina clasică pe care vom putea monta accesorii și alte șmecherii. Corpul este fabricat din materiale plastice, sistemul de prindere a patului este de asemenea din plastic, sunt câteva tije din metal, dar în rest plasticul este predominant la această jucărie în partea din spate. Mânerul, evident, este făcut tot din plastic, ușor texturat ca să aibă o prindere cât mai bună. Designul corpului este un M4, clasic aș putea spune, selectorul este pe partea stângă, safe semi-auto, ping-pong pedalul fictiv, butonul pentru eliberarea încărcătorului și unjammerul care de asemenea este fictiv. Patul ar fi cea mai interesantă chestie care atrage prima privire. De ce? Este un pat de tip PDV, care este acționat foarte ușor și odată lungit chiar oferă senzația unei replici de asalt. Dar majoritatea probabil că vor prefera să-l poarte scurt ca să aibă manevrabilitate destul de bună. Mai ales că jucăria este foarte bine echilibrată. Chiar dacă partea frontală este din metal, au făcut cumva că acest metal nu este foarte greu. Evident, jucăria se poate observa este CQB, deci cu cât e mai mică, cu atât e mai bună. Producătorul i s-a făcut milă de noi și totuși a dotat jucăria cu un set de cătări clasice, care doar se ridică și atât. Dacă, slavă Domnului, sunt pe direcție, e bine. Dacă nu, nu, pentru că nu sunt reglabile, dar mai bine decât să tragem cu un tuberman. În cazul în care sistemul principal cade, pot fi folosite. În ceea ce privește internele jucăriei, are o țeavă de 375 mm cu 604 diametru, ceea ce ar trebui să o claseze în partea de precizie. Camera de hop-up este din plastic și reglaj radial, dar reglează foarte bine și rămâne acolo. Gearboxul este din metal și este puțin diferit. Este clasicul gearbox de Amoeba, Amoeba, cum vreți să-i spuneți. Partea externă, EQ, partea internă, un gearbox standard. Rod standard, piston standard, dar, repet, mare grijă când încercați să faceți un upgrade, verificați dacă piesele sunt compatibile. Motorul este un motor normal și replica este capabilă să funcționeze cu 11.1, din cauza că nu este o jucărie cu o cadență foarte mare, chiar și cu 11.1. Bateria este magazinată în minusculul tub din spate. În ceea ce privește sistemul EQ, sistemul de gestionare electronică al gearboxului, este un MOSFET avansat care va permite un anumit dispozitiv separat, un programator, să-i spuneți dacă vreți semi sau burst sau auto. Nu e mare diferență, dar s-ar putea să vă placă. De ce? Răspunsul trăgaciului este instant. În momentul în care apăsați, s-a și aude cum pleacă bila. Nu este foarte mult pe gânduri, mai ales cu 11.1, jucăria este foarte responsiv, aș putea spune. Mare grijă când setați EQ pentru 7.4, folosiți-o cu 7.4. Când o setați cu 11.1, folosiți-o cu 11.1. În sens contrar, se va arde unitatea. Această jucărie o puteți găsi pe site-ul nostru airsoft6.ro. Tot acolo veți găsi și consumabilele și accesoriile necesare ca să puteți să o puneți în funcțiune. Dacă v-a plăcut acest material video, nu uitați să dați like și subscribe paginii de YouTube și nu uitați că avem și o pagină de Facebook foarte interesantă. Nu uitați, airsoft-ul este un sport, dar va trebui tratat cu maximă seriozitate. Protejați-vă întotdeauna ochii și nu afișați replicile în public. Eu sunt Maioru, noi suntem Airsoft 6 și vă mulțumim că ne-ați urmărit. Bine v-am regăsit la un nou material Airsoft 6. Astăzi mi-am propus să vă prezint o Amoeba. Mai exact, am uitat cum se numește. Designul corpului, deci cu cât e mai mică, cu atât e mai bună. Tam-tam! Un cu de nesucu.